Salut, Rodios, m-am găsit la un nou videoclip de pe canalul meu. Astăzi, fiți atenți. Astăzi o să ne jucăm. Bă, deci fac fix ca data trecută. Bă, nu știu ce mă joc. Nu știu ce jocuri să aleg și aici, pentru că gen, am puținele, așa să zic. Dar în fine, am puține rău de tot, deci te rog frumos. Da, nu uitați să, înainte de asta, nu uitați să apăsați și butonul de like, să ne cât mai multe like-uri, nu uitați să apăsați și butonul de like, să dați clopoțel, să vă abonați dacă sunteți noi pe aici și hai să începem treaba trebușoară. Ok, hai să vedem și de ce putem să ne jucăm, pentru că nu știu, nu prea mai am ce să mă joc aici. O să ne jucăm ca data trecută. Cred că tot așa. Cred că o să ne jucăm tot Zombie Safari. Știți despre ce este vorba în jocul ăsta, normal. Cred că știți, sigur. Dar, în fine, nu contează dacă știți sau nu. Uitați-ne, dacă strângem peste 10 like-uri la videoclipul ăsta, vă promit că în episodul anterior o să câștig. Dar dacă se strâng 10 like-uri, o să câștig. Stați un pic. O să câștig. Fiți atenți ce. Vedeți cufărul ăsta mov de sus, în care îl vedeți în momentul ăsta? Bun, ăla o să-l câștig. Bă, trebuie să fie ceva interesant în el. Dar dacă se strâng 10 like-uri, dacă nu se strâng, îmi pare rău, dar nu pot. Plătesc să-l cumpăr. Ok? Hai să începem treaba trebușor. Hai să nu mai stăm la vorbă. Oh my god, erau de aia care dau virus. Bă, uite un pistol. Doamne, un pistol. Bă, da, eu nu pun degetele unde trebuie, gen. O să le pun și eu aici. Ok. Nu prea îmi vedeți fața bine. Eu acum nu sunt acasă la... Lumea, sunt acasă la mine. Dar nu sunt în camera mea, filmez în altă parte. Și da, nu contează unde filmez. 2 minute, vă rog. Stați un pic, că aveam un bănuț lipit de tabletă. Eu nu știam ce e bănuțul ăla, nu știam ce e. Am crezut că e difuzorul, dar în fine, nu cred că era difuzor. Nu contează. Hai să... eu o să mă duc la clădirea aia, știți voi, unde ne-am dus în episodul anterior. La clădirea aia acolo. Ok, mama. I-am rupt pe ăștia. Eu acum sunt acasă la mine, numai că nu sunt la bloc. Eu sunt acum la țară. Ok, hai să mergem. Bă, frate, dar eu nu mai m-am jucat jocul ăsta. Atunci m-am jucat, dar nu mai țin minte exact. Adică eu atunci am făcut și eu la nimereală, așa, dar nu mai țin minte exact. Nu sunt eu cel mai deștept dintre toți băieții youtuberi. Ok, uite mă, asta ziceam eu că e gorilă. Care mi-a dat o palmă, vai, de capul și de zilele mele. Deci... Ce pot să mai zic? Nu mai zic nimic, dar hai să facem și noi o misiune. Zic așa. Ok. Bă, frate, dar... Gen, e ciudat pentru că eu sunt pe tabletă acum. Start. Mai am baterie, mai am 13. Ok, nu contează. Cred că pe aici trebuie să iau astea, nu? 3, 15, 14. Aici trebuie să mergi repede pentru că gen e cu timp aici. 7, 6, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Haide, bagă viteză. 8, 7. Deci aici trebuie să te grăbești.
Da, v-am spus, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem 10 like-uri, ar fi foarte, foarte tare, sau câte vreți voi. Eu aș vrea 10, cam așa. Dar, da, vă imaginați și eu. Și voi, sunt la început și eu, adică ce naiba. Ok. Oh, shit, nu pe aici. Aoleu, pierd timpulițul 4-3. Nu e asta, repede. Mamă, frate, Dumnezeule. Deci dacă pierdeam acum, eram foarte furios. Bă, deci mai am un pic, ce naiba. Oh my god. What the fuck? Oh shit. Ia mă ăsta. În sfârșit. E nașpa rău pentru că gen se mișcă foarte greu. Ok. Da, să-mi scrieți în comentarii dacă vrei să câștig acel cufăr sau dacă nu. Ok. Climb. Bine, eu v-am spus că dacă strângem 10 like-uri, îl iau, să știți, eu nu, îl iau. Dacă nu strângem, îmi pare rău, dar eu cam așa. Eu cred că suntem cei mai tari. Și dați voi like să câștig eu aia acolo. Ce ziceți? Să câștig eu aia acolo, să vedem. Sunt foarte curios. Ce poate să fie în cufărul ăsta? Gen, ai de capul meu. Ce e acolo? Că poate sunt 1000 de... Ar fi foarte, foarte tare dacă ar fi 1000 de diamanți. De emeralde, pardon. Au forma de diamant și le zic diamante, dar da. Aoleu, treaba asta, ai de capul meu. Pentru cei care nu știu, mă răstor. Nu asta. De ce ai făcut așa de viduță? Ok. Bă, frate. Ok, se pare că între timp am ajuns și noi la clădirea asta, pentru că mi-a luat ceva să o găsesc. Dar, în fine, pentru cei care nu știu, am zis atunci și am murit, desigur. Oh my god! Dă-te repede jos, mama, cât de megi îmi iau, vai de capul meu. Pentru cei care nu știu, jos aici mai era o zonă secretă. Eu acum am văzut-o, dar, în fine... Și nu pot să iau asta, what the fuck, de ce nu pot să o iau? Dar, da, e o cameră așa, niște torți aici. Cameră subterană secretă, gen, da. Ok. Unii poate zic, bă, David, ăsta e similar cu Minecraft-ul. Eu, bine, dar poate zic că e așa, dar eu nu cred că e similar cu Minecraft-ul. Adică nu arată gen ca Minecraft-ul. Bun, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să sunt cât mai multe like-uri. Follow pe Instagram, David Gaming cu 3 de G. Pa!